a fost o zi absolut plină acolo și spectaculoasă, cu informații spectaculoase, și tu ai fost cea care i-ai adresat întrebările dificile președintelui Klaus Iohannis și obținut niște răspunsuri. Din nefericire nu am obținut și răspunsul la acea întrebare pe care ați menționat-o voi ceva mai devreme. Dacă până la urmă DNA înseamnă doar Laura Codruța Chioveși. Nu a dorit președintele să-mi răspundă la această întrebare. Însă a fost vizibil deranjat președintele de întrebările legate de justiție, pentru că spunea că în opinia sa ceea ce a văzut din partea lui Tudorel Toader nu i-a plăcut. Nici la întrebarea de ce sau care sunt argumentele pentru care nu v-a plăcut declarația lui Tudorel Toader, nu mi-a răspuns președintele Klaus Iohannis, însă ați văzut că își arată în continuare sprijinul pentru Laura Codruța Chioveși și pentru activitatea sa. Își exprimă, să spunem, întrebările cu privire la felul în care a fost construit acel raport făcut de Tudorel Toader, pe care la momentul declarației nu îl văzuse Klaus Iohannis. Aici deja încep discuțiile despre România. Am văzut în urmă cu puțin timp pe site-ul președinției o fotografie care mi-a atras atenția. Este vorba despre un moment în care Klaus Iohannis este față în față cu Jean-Claude Juncker. Avem și noi această fotografie și cred că o pot vedea și telespectatorii în acest moment. E o discuție de hol, nu? Pare că este o discuție pe hol. Exact, este înaintea începerii Consiliului propriu-zis. Sunt momentele în care se intră în sală, chiar când presa mai are acces, sigur vorbim doar despre fotografii și cameramanii oficiali. Acolo a fost surprins acest moment în care Jean-Claude Juncker și Klaus Iohannis stau de vorbă. Sigur că mi-aș fi dorit să-l pot întreba în această seară pe președintele României, Klaus Iohannis, ce a discutat cu Jean-Claude Juncker, contextul fiind unul foarte clar. Știm foarte bine, s-a văzut cu Jean-Claude Juncker în urmă cu 3 săptămâni și au discutat despre România, despre situația din justiția românească, despre statul de drept, despre legile justiției și modificările acelea. Apoi Jean-Claude Juncker s-a văzut acum 2 zile cu premierul României și și-a exprimat în ambele întâlniri președintele Comisiei Europene sprijinul pentru România, explicând că MCV-ul trebuie scos ca mecanism până la finalul acestui an și că România se află pe un drum bun. Tu ai reușit, Sabina, într-adevăr, astă seară să îl abordezi pe domnul Juncker și să încerci să obții un răspuns exact pe acest subiect, nu? Sigur, în momentul în care s-a terminat Consiliul European și Jean-Claude Juncker pleca, l-am întrebat dacă a vorbit cu președintele României, Klaus Iohannis, despre situația din România. Mi-a răspuns cât se poate de apăsat, da. Și vedem și noi acest moment, și după aceea ne spui ce s-a mai întâmplat după consumarea acestui episod. Did you discuss with the Romanian president about the situation in our country? Yes. Părea destul de puțin ferm. Da, ferm, dar puțin dispus să dea detalii, de altfel nici n-a dat, și cumva cam sătul de povestea asta cu România, sau era doar obosit după o zi grea? Poate era doar obosit după o zi grea, era și pe picior de plecare, era chiar la ieșirea din această clădire. L-am întrebat și ce i-a spus președintelui României. La această întrebare nu a mai răspuns Jean-Claude Juncker absolut nimic. A ieșit, de fapt, pe ușă, vă spuneam că era exact momentul plecării sale din această clădire, Europa Building, cea în care se ține Consiliul. Președintele Iohannis va mai face declarații în această seară? Nu. Nu. A fost un comunicat de presă doar în legătură strict cu discuțiile din interiorul Consiliului, probleme europene, în nicio vorbă despre situația din România. A făcut o declarație oricum destul de lungă Klaus Iohannis în această dimineață. Vreau să subliniez însă un lucru, că a mai existat un comunicat sau un soi de comunicare dinspre Comisia Europeană astăzi, prin vocea unui purtător de cuvânt, de la cabinetul purtătorilor de cuvânt a fost trimis acest comunicat și către reprezentanța
din România, în care se arăta că această Comisie Europeană urmărește ceea ce se întâmplă la noi în țară. Vorbeau și despre DNA și, sigur, cum apărea în finalul, în concluziile din raportul MCV, faptul că asupra DNA-ului s-au făcut presiuni de-a lungul timpului și, atenție, dacă aceste presiuni continuă, s-ar putea ca MCV-ul viitor să conțină la concluzii un alt soi de analiză, să spunem așa. E foarte interesant că pare cumva că se bat cap în cap poziția purtătorului de cuvânt cu ceea ce spune președintele Comisiei Europene în legătură cu România și cu MCV-ul, care ar trebui ridicate, repet, până la finalul acestui an. E un lucru ce mi-a fost confirmat și de premierul României, Viorica Dăncilă. O să vedeți lucrul acesta în emisiunea BU de mâine dimineață. Mâine dimineață, interviu spectaculos.